evenimentele pe care le-am prezentat pe scenă în această seară, să vă fie adus o rază de lumină și speranță în suflete, să încercați să fiți mai buni, mai iertători și mai înțelegători acum în braț de sărbător. Moș Nicolae să vă aducă multe cadouri frumoase și dorite de voi. Dacă sunteți sănătoși, fericiți, înconjurați de cei dragi, Moș Nicolae a venit deja. Dacă v-ați făcut chetuțele, dragi ostrențe și dragi ostreni, pentru tot ce s-a întâmplat în seara asta aici, trebuie să mulțumesc cadrelor didactice de la școala gimnazială Ostra, copiilor noștri, colegilor mei din administrația publică locală, doamnei viceprimar care s-a implicat cu tot sufletul, ca tot acest spectacol să fie o reușită și sper că a fost. În speranța că în această seară v-ați simțit bine, vă mulțumesc și vă doresc tot binele de lume. Și vreau să vă invit pe data de 31 decembrie, la ora 14:30, exact în același loc, unde vor avea loc parada obiceiurilor de iarnă și la miezul nopții să fim împreună, exact cum am făcut și în ceilalți ani, la cumpăra dintre ani, că în acest an să ne meargă și mai bine la anul care va veni. Să vă dea Dumnezeu sănătate și mai bine!